Aveți ochi și nu vedeți, aveți urechi și nu auziți. Marcu 8:18. Într-un an, un oraș din centrul Statelor Unite, situat în valea dintre două râuri, a fost inundat. Toată lumea a fost evacuată, cu excepția unui singur om care refuza să-și părăsească casa. Un om, într-o mașină de teren, s-a oprit în casa bătrânului și a strigat: "Grăbește-te, vină cu mine!" Dar bătrânul a continuat să se roage: "Eu am credință în Dumnezeu că mă va scăpa." În câteva ore, apa i-a inundat casa. Bătrânul s-a urcat pe masă și a continuat să se roage. Apa îi ajunsese la călcâie în momentul în care un om cu o barcă a venit și l-a strigat prin fereastră: "Veniți cu mine, vă voi duce la un loc sigur." "Nu," a răspuns bătrânul, "Dumnezeu mă va scăpa." Apa s-a ridicat tot mai mult și curând bătrânul a trebuit să se cațere pe acoperiș. În timp ce se ruga, a auzit sunetul unui elicopter. O scară a fost coborâtă spre el, dar el a strigat: "Pleacă! Mă faci să cad de pe acoperiș. Dumnezeu mă va salva." În fine, apa a acoperit casa bătrânului, iar acesta a murit înnecat. Când a ajuns la porțile raiului, el a cerut lui Petru să-i înlesnească o întâlnire cu Dumnezeu. "Doamne, m-am rugat cu atâta ardoare ca să oprești ploaia și să mă salvezi de inundație, dar m-ai lăsat să mă neg. Nu înțeleg." "Copilul meu, am auzit rugăciunile tale, ți-am trimis o mașină de teren, o barcă și un elicopter, dar le-ai respins pe toate.